Grevă de avertisment la metrou. Timp de 2 ore, angajații Metrorex au paralizat traficul subteran. Nicio garnitură nu a fost pusă în mișcare până la ora 6 fix. Unii călători au fost extrem de revoltați. S-a ajuns aici din cauza că angajații Metrorex au cerut o majorare a salariului cu 42% și suplimentarea personalului. Pentru asta, sindicaliștii poartă negocieri cu Ministerul Transporturilor de câteva zile. Până acum au fost 8 runde de discuții și pentru că negocierile au eșuat, angajații amenință că vor intra în grevă generală pe termen nelimitat. Începând de luni, între orele 4 și 16, pentru că ne obligă legea ca să asigurăm o treime din programul de lucru. Nu vă putem da vești bune, pentru că după negocierea de ieri n-am mai fost contactați și nici nu am fost programați pentru o altă întâlnire de negociere. Ministrul Lucian Șova a declarat că dacă Metrorex va majora salariile, compania va pierde 95 de milioane de lei în acest an, iar prețul biletului pentru o călătorie cu metroul ar crește de la 2,5 la 4 lei. Mai mult, demnitarul i-a acuzat pe sindicaliști de șantaj. Protestatarii au reacționat imediat. Acest Pinocchio de Bacău a ținut să incite lucrurile. Este prima dată când avem de-a face cu asemenea atitudine a unui ministru dintre cei 23 la număr care au fost din 90 și până în prezent față de salariații pe care îi reprezintă. Este și singurul ministru care n-a călcat odată în metrou. Greva generală ar putea afecta numai puțin de 700.000 de călători.